Bine v-am regăsit la un nou vlog, fraților. Stai aici cu Emil. Da, Cu eu filmez. palatul abandonat. Emil Da. filmează. O, dar filmează nu mine. Da, să filmez pe tine. Ce filmează? Așa. La ce e asta? Cum ți hai să-l denumim, să-l La botezăm. hotel. Hotel. Nu hotel. Hai să-i punem ce acolo. Palat. O văd pe palat. Nu palat. Cum zice la ăla? Boieri. Casă de boie. Casă de boieri, hai. Oricum e casă de boieri. Filmez așa, că nu... Nu pe acolo, hai încoa. Nu e pișa aia. Nu pe acolo. Când ar mi-a atins, filmează. Bă, da, dă-te mai în față ei. Merge în față. Ui! Bă, trebuie să stau leac mai în spate ei, ștepile. Arma episod de azi. Bă, tu-ți dai seama, ei. Tu-ți dai seama când ne trebuie să mergem în partea aia. Hai, mergi, hai! Hai sus de luță, hai! Ui, nu pe acolo, vin cu a. Vin cu a! Este o vulpe. Unde e gestul? Acolo, acolo. Unde 11 minute de filmat, hai! Ui, da! De acolo sunt camere ei deșteptule, aici am mai filmat noi. Unde? Nu acolo, acolo nu. What? Bă! Vezi la roșu de acolo? Este o chestie roșu, uite-le pe filmare, pe vlog. De acolo, Asta-ți. de acolo. Dă-te. Dar eu cărăm nu bine. Nu să le iei? Zic eu acolo, dar mergem în tot. Hai! A, e o sticlă. E sticlă, nu? Da. Nu. Hai pe acolo e. E că nu. Hai să mergem. Ui, aici au fost o casă de boierii. Hai să mergem, să vedem din ce an e. Am dat de expirare. Hai. Hai, tu faci camera. Nu te cred. Ce? Tu auzi? Înțăpat. Nu se aude nimic. S-auzi de aici, ei. De aici. De aici. Bă, au pus crenjile astea, bali. Bă, dacă o să se vadă ceva, o să vadă pe cameră. Ce nu vezi? Uite acolo de... Ai văzut? No. No. Ce lucești? Hă? Ce lucești? Eu știu chișori. Hai, parcinată, hai. Nu, acolo nu. Acolo nu. Nu, acolo merge la știi la câte like-uri? Ah. La 50 de like-uri și fac eu 50 de abonați. Atunci merg acolo. Atunci mă duc. Atunci când pe eu și intrăm înăuntru. Sponsor, nu sponsor. Cum spune Lara? Cum îi spune? Numai atâta filmăm azi, nu? Nu mai filmăm ăla. Mai filmăm un pic și... Nu știu dacă știți că pe partea aia lantă, după asta, de la deal de el, este o ușă. Nu, Cum se spune ei la ăla? Înainte ca să înceapă un film. actorii. Nu! Nu, măi, înainte să se lanseze un film. Adică. Am uitat cum îi zic și ei. Adică, știi că... Vezi ceva negru, negru. Vezi? Ai văzut? Pare ca o labă din multe. Nu știu. Unde e? Ești prost? Ui, lasă-le, ui, lasă-i. Ui, unde vezi tu, ui? Ui, am prins-o pe cameră, cred că am prins-o. Sau? Unde vezi tu, ui?
În fine, băi, vin încoa. Vin mai așa, vin mai așa să ne audă. Hai așa, băi. Nu, în fine. Băi, am în minte cuvânt, dar nu vine pe limbă, băi. Nu era când fac. Mără din nou. S-a auzit? E ce acolo? Alb. Nu e. Uite acolo. Vine încoa. Nu e. Uite acolo, în copac. Uite în copac. E. În copac. Acolo, la geam, acolo. Eu pun. Uite, dar următorii... Uite, azi filmăm 2 episoade, că n-am. Nu, sponsor, cum ești la ăla? Care lansează filmul? Nu, măi. Deci, înainte să se... What the fuck? Ce? Ai auzit și tu? Ce? Bă, Ue! ce? Bă, du-te boale, că nu mai stai aici. Oh. Băi, stai! Băi! Băi! Uite, geam. Uite, acolo este cineva. Care geam, măi? Uite ăla de acolo. Întoarce cu noi. Ești prost? Nu? Nu e aia, dar nu se vede până acolo. Am dat zoom. Uite acolo, vezi? Este într-un colț cineva. Băi! Zi. Deci fii atent, înainte să se înceapă, nu. Înainte, deci tu știi că se filmează un film, da? Da. Înainte să se lansează filmul, Da. postează și ea, și nu știu cum zice. Secvență. Cam așa ceva, nu mai știu, în fine. Părți, nu mici. Nu sponsorii, cum zice ei? Părți mici, nu? Bucățele din film. Hai să zi, departe. Așa, vă spun că o să fie, cred că și tu vii. Sperăm că și tu vii. Unde? Că, nu acum, când se mai încălzește leacă afară, Da. o să vin eu cu Alex și cu Mihai, cu un prieten. Da. Să filmăm aici, mergem înăuntru. Na. Bă, da, măi. Băi, nu, e prima oară când dacă nu contează că în prima oară când e cald și văd că am 50 de like-uri și 50 de abonați la video ăsta. Bă, măcar vreo 20 de like-uri să fie video ăsta, nu? 50. 50 de like-uri, 50 de abonați la mine și la Elmi. Tu ce vlog ai ultimul? Ultimul care? Ultimul, La... nu că am fost la pești. Găinile ei, găinile mele. Acum, întorci cu spate. Ce? Găinile mele. Așa am venit. O să-l chem. Uite actora. Hă? Este acolo, întorci în care. Oprește prin cont. Așa, o să vin eu cu Alex, eu cu el. Da. Și cu un prieten Mihai. Da. În vlogul ăsta o să fie pe canal la tine și la mine, cred. Da. O să fie amândoi. Așa. Bă, uite, facem așa? Facem un canal care se numească Alex și Emil. Da? Tu și eu. Bă, dar tu știi ce-mi bate inima? Așa.
Nu mai e acolo la geam. Ești... Da. Nu mai e acolo la geam. Vin încă, filmează-mă. Prima oară când faci 50 de like-uri, 50... Așa. Uite, venim, facem partea a doua, mergem înăuntru. Dacă îți faci 50, înseamnă că se poate și mai mult, deci la 100 îmi fac canal nou și primul vlog care să fie, să vedem tot, unde putem. Bineînțeles că unde putem, că n-au unele locuri dispărăsite. Bă, da, cam atâta e vlogul, nu? Cam atâta, like, subscribe, da? Acolo la canal.